E ușor pe camion. Da. Mai că dacă problema e când plouă. E ușor pe camion, ușor de toate. Da. Fierbe jumările acum. Vedeți că luam cu... Asta e, ce să faci. E ușor pe camion, mă, nu e... Ce dracu face un șofer de tir? Nu face nimica. Stă toată ziua și... Hai să mănânci, acum trebuie să stai în ploaie. Cine dracu te-a pus să te faci șofer? Na. Te făceai sudor. Te făceai sudor, era mai bine decât sudor.